Să vedem behind the scenes. De ce, mă? Ia, tot așa, se pare că asta este industria. Frate, nu contează cine mai vine în față. Nu știu vorbe de Albert Nebunul, frate, toți sunt primul pe piață. Îmi pare rău, bă, bro, ce să spun. Alții se pare că nu vor să fumeze tutun. Vor iarbă, iarbă, da, bă. Ia, bă, uite, chiar îmi curge sângele. Wow, direct pe ecranul un pic de ștou. Flow din ăla, frate, să vezi că nu e la Indigo. Înțelege de ce? Eu chiar dau tot din mine, frate, n-ai ce să-mi faci, aia e problema ta. Eu dau din mine, frate, decibel și sânge cât se poate să dai de bine. Păstă tot, păstă bloc, păstă orice film, frate, pe care nu-l vezi. Nu-i nevoie de Glock. Altă jucărie, nu mă întorc, că deja curge cu mult sânge. Nu e vreo problemă, frate, știi că nimeni nu are cum să mă străpungă când vine așa de tare filmul. Înțelege, frate, eu sunt pe primul loc. De ce? Că mă mic mult prea bine. Uite, frate, încă o supraviețuire, ca să vezi cum te mănânc de la sine, dar de la sine înțeles. Wow, cât curge sângele, frate, și tot dau cu bless. Dau cu bless, blessed out. Pace, peace on the either side. What's on my mouth? Nu contează, darling. Nu contează, frate, nu mă ating de prostii. Stai liniștită, fată, că nu fac chestiile alea nașpa, gen bătaie, că nu mă abține așa ceva. Nu mă abține așa ceva. Cu așa ceva nu prea ajungi pe piața asta. De ce? Că toată lumea se crede Smart 2. După aia se spere de filmul cu strigoiul când îi vine și ia sufletul. Eu ia suflete pe capetele voastre, bă, nu să-ți dai filmul ăla cu mine. Că, frate, să știi că nu te ține. Nu te ține atâta sânge în coaie. Sau dacă ai sânge în coaie, vină încoace, nu e vorba de bătaie, că ți le muși de tot. Ca să înțelegi, frate, cum vine pe la bloc. Poate acum a fost o secundă, am mâncat la cineva pula, și am sânge, frate, de pe el, da? Nu de pe mine, așa că mâncați aici gura ta. Ia. Și fată, dacă mă vezi, ok, wow, era să mănânc cu un pic în sânge, acum doar sunt singur printre ai mei. Ia, dracii, nu, frate, sunt eu. Sunt eu, al flow din ăla, frate, gen. Ce bine se simte sângele. Ca așa romă, bre, nu mi se pare normal deloc. Stai liniștit că știu cum e filmul ăsta, frate, încă de la bloc. De la blocul ăla când m-a scos satana. Frate, nu vrei să știi când fac artă, pot să ating și Nirvana, pot să ating tot ce vreau. Uite, cur picăturile, frate, păstă Evil Eye, dar e de Devil Eye. Și stai liniștit, frate, că roata se întoarce nu ca bicicleta, frate. R8 ca racheta, dar să știi că filmul vine prea blană. N-am probleme, frate. Azi vor zic că mi-am luat ruj. La vie în ruj. Și cântăm. Că ne place freestyle, uite, arată așa un pic spooky. Să vă plac ideea asta, că nu e ok. Mana. Nu să mai turnăm cu niște zâmbete. Ia. Cât o să doară, cât să doară, cât să ieși din pereți. Cât să doară, cât să ieși din pereții. Aia gri, frate, demonii voștri sunt mici copii. Vrei să vezi un demon, frate, care chiar le face. Nu sunt eu, fratelo, nu se mai întoarce. Stai liniștit, bro, că mă simt bine pe piață. Crezi că cer importanță, relevanță banală la un moment dat pe interfață din aia care nu mă bagă în seamă. Și după aia, frate, vrea să zică de ce e această dramă. Ci că n-am tupeu. Oh, zău, e bine. Chiar n-am tupeu să mă bucur, frate, mulțumesc mie, frate, la un moment dat. Decât să fiu din ăla gen așa, bă, bro. Înțelegi de ce? Cateringă la mișto. Și după hai să facem un pic de, cum se spune, condiment. Ia fi atent cum se face. La un moment dat că nu mai știi ce se mai întoarce, o să fie așa, poate ochii umflați. Și la un moment dat un frate care se zică te mai zbați.
te mai zbați? Te mai zbați, frate, printre drogați? Sau te zbați printre ăia care sunt drogați prea bine? Cer scuze la un pistol de jucărie, în fine. Doar e jucărie, frate. Că dacă mi-ai fi dat props cum trebuia la un moment dat, nu e vorba de crocs. Uite că deja curge sângele și pe ecran și din gura mea, bă, man, n-am vreo problemă, înțelege de ce ți-o ți-o fac în prim plan. Zice că falsez, frate, mai lasă-te în pula mea și ce vrei altceva să delirezi. Îi vezi în prima zi cu sare, cum sare. Nu credeam că amfetamina, frate, și cristalul sau un izomer, ceva gen care să îți zice decibelul un pic. Să-i liniști, frate, că nu e vorba gen de beat, e vorba gen că asta o făceam de dinainte. Să vă știu pe vreun așa că țineți minte toți. Nu e vorba de 4 roți, e vorba, frate, de respect printre roboți. Că voi nu sunteți deloc prea pe filmul ăla cu robotul. Adică, frate, ăla care să pună botul. Adică, pe scurt și pe română să vă spun, nu sunteți, frate, în stare așa cum fac eu. Vorba aia, cineva trebuia să facă drum bun. Și să nu se mai întâmple asta. Știi? Așa de mort de drogat trebuie să fiu ca să nu se mai întâmple asta. Dar oricum îți fac freestyle, ai văzut că îți fac freestyle și cum trebuie, știi? Uite, îți fac freestyle și așa. Mai ling un pic să nu curgați de mult pe tricou și pe... Oricum vă vede, știi? Pardon. Iau. Bitan, kilogram, bitan de chile. Nu e vreo problemă, frate, că toată lumea vrea să zică oprește-te, copile, că nu o să mai ai nimic. Frate, mănânc din voi, frate, doar să înțelegi că nu e vorba de dric. Ok, un pic de zel, exces de zel, îmi pare rău într-un fel. Dar te întreb și eu pe tine, fată, odată. Cum vrei să fac filmul ăsta, frate, când mă vezi așa? Ok, iată. Crezi că-s vampir? Nu. Trebuia să mă vezi acum câțiva ani cu părul șpil, cu părul film. Tot debil de bland, îmi place să o dau pe orice film. Nu vreau să fie caterincă sau dramă, înțelegi de ce feelingos? Bă, boss, are vreo problemă careva cu mine, l-am tot repede fine, că își face filmul nu cu mine, frate. Eu o fac de calitate, dracu știe, satana e sclas pe spate, dar în fine, bro, wow. Alții că nu vor să facă filmul ăla, să nu se mire de ce bate toc. Dar nu bate, frate, filmul ăla cu Nino pe la blocul vostru deloc. Înțelegi de ce? Că vine cine trebuie, de-aia e mai bine. Că vine și pentru Nino cine trebuie. Dar în fine, broschi, nu mă iau de nimeni acum. Dau doar scorul, frate, că sunt târfă. Așa m-ați făcut, așa rămân. Dar închipuiesc, bă, frate, că te muși de cap, pupulii. Dar tu după aia nu mai răsuflie. Apropo, o mică informație pentru toți ăștia Smart 2 care vor să scape de realitate, adică cu Joana Băboi. Când vrei să stai pula, că nu vrei să fuți pe fata altcuiva, ca să nu fie problemă pe stradă, pe schemă, pe emblemă. Înțelegeți de ce ți-o dau ușor pe dilemă? Bă, frate, când vrei să stai pula, că și-eu am vrut să mi-o tai, nu de alta. Nu că-s eu o sadomasochist, bă, bro, că mă forțează toată lumea să îmi spună tu să nu fuți fata, că ar fi culmea. Oh, ok, de ce? Că am ajuns așa. Dar, frate, dacă mă cunoșteai de dinainte, îmi pun pași picioarele, bă. Lasă-mă în pace, părinte. Sau mamă, sau toată, ce-i fi. În fine, am zis la bitanul. Ce? Am 10 secunde. Așa. Dacă vedea cum se vede ecranul, vă prinde sânge. Vede că scuip, știi? Scuip sânge. Da. Eu când scuip pe beat, frate, nu scuip, frate, flame ca voi e diferit. Scuip sânge, frate, ligă mare, frățioare, îmi pare rău de aia. Vreau să înțelegeți odată, să faceți culoarul ăla mai ușor.
Nu sunt trimiteți gangsterași, frate, din alt decor. Cam am sătura, frate, de gangstereală. Adică la modul zicem doar ce ni se scoală. Wow, păi tăiați-o, frate, dacă ți se scoală așa ceva. Păi scoală-te, bă, frate, tu și du-te în pana mea și fă-ți treaba. Eu nu mai fac altceva, eu fac doar rimele, frate, finesse. Dau freestyle, mult bless pe efect de flow. Money, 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 asta se aude non-stop, bă, bro. Și cum mai vrea să se audă altceva când vreau să mă distrez cu fata, a.k.a. băiatul. Sau măcar un, nu știu, frate, că încerc să-mi iau dreptul și pentru un caniș dacă se poate. Cu o pisicuță, prea drăguță, dar în viitor probabil, frățior, nu altcândva. Nu altcândva. Sau pun un șarpe, ce zici de asta? Na. Mai bine o insectă, că îmi plac mai mult, mai forță. Mamă, cât sânge pe jos aici, bă. Iau. Sânge, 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 sânge. Nu e vreo problemă, frate, înțelegi de ce? Vreau să îți arăt ceva, frate, poate nu mă știai de dinainte, frate, doar ca să vezi cum s-o dau ca un samurai de blană, frate. Eu chiar vreau să spun că îmi pare rău, dar nu văd altceva. Uite, altul transpiră de la cât a alergat. Eu transpir, frate, că-mi curge sânge pe tricou non-stop de fapt. Dar nu mă opresc, bă, bro, că-mi place filmul să mor tu, nu eu. Și să înțelegi de ce să mor tu, că n-ai atâta tabu, n-ai atâta atu, n-ai atâta să fii pe filmul ăsta. Așa că dă-te înspre mine, să nu zic altcumva prea bine. Dar facem artă aici, nu ne abținem, nu? Ok, apropo, să vedeți, să vă spun o poveste pe freestyle. Greu să flexez, bă, și să... Știi că tu ești ultra fresh, normal, știi? Și să vezi așa că e asta plin de... plin de sânge la bărbiță. Pentru că nu mai am un cioc, bă, din ăla, bă, de păr, bă, acum am un cioc de sânge. Ia să vedem ce vine pe aici. Hai să vezi cu o poveste. Ce să vezi, satana dragă, să vezi ce rang de artă am eu sau ai. Cine vrea să vadă chestia asta, să vadă numai un pic situația. Iau. Nu un pic de hell. Că ăștia oricum îmi dau NASCAR. Stai că le dăm de NASCAR. Ok. Wow. S-a făcut helul roșu, nu e ok. Bă, bro, deloc. Nu vrea să știe dracu ce se întâmplă acum pe la bloc. Dar în fine, frate, haideți să continuăm cu o poveste dacă se poate. Ok, primul plan, m-am distrat prea bine. Ok, am vrut să fac un flow din ăla demențial. Cum mă știi tu prea bine, pe mine nu e problemă. Uite, aici e cartea, nu se abține nici măcar scris tu. Stai liniștit că nu dau cu disul, adică pe la popo. Înțelegi ce vreau să zic, ultra loco. Dar în fine, frate, procuror dacă se poate, să înțelegi un pic pe stradă cum să Caterin ca judecător. Și un pic pe filmul ăla, frate, cu Devil Lawyer. Știu, că mi-am tatuat aici, că sunt ca un avocat. Alții au problemă, frate, că nu știu cum să facă de fapt. Oh, sunteți prea băieți, băieți. Trebuie să vă zic că fetele cum să mergeți stânga-dreapta. Îmi pare rău, nu asta e problema. Ok, în fine, frate, continuăm cu povestea. Asta e dilema. Mai bine decât să sau și să vă iau în glumă, mai bine fac povestea, frate, care cum sună așa. Eram într-o seară, bubuit grav. Am vrut să fac, frate, un freestyle din ăla gen bolnav. După freestyle-ul ăla bolnav, bro, să știi că am auzit în camera cealaltă că am casă mică, ce pula mea să fac. Așa e, frate, de când m-am născut, 25 de ani de chin de fapt. Dar în fine, bă, frate, mai bine ai pe cineva aproape decât să nu mai știi nici măcar o zi și o noapte. Dar în fine, frate, bulangereala asta nu se ține pe aici. Continuăm cu povestea asta, așa că stai cu urechea brici. Și să spunem, uite așa, da.
La un moment dat, când s-a întâmplat, a vrut taică meu să sară la maică mea de fapt. Și după aia știi ce s-a întâmplat, bă, bro? N-am sărit cu bătaia, frate, deloc. Și poate de-aia am așa cum abuz așa, știi? Am făcut freestyle, am făcut muzică. Și cu muzica am rezolvat cearta. Dar n-am fost plătit. Că m-am investit timpul de a face freestyle, am investit pe ei să nu se omoare iară, știi? De-aia nu prea-mi place. Numai ca să înțelegi. Dar uite, se pare că o altercație se poate opri și doar cu muzică. Știi? Cu muzică. Freestyle. Și să mă vedă careva că nu-s bun, știi? Să-mi vadă liga. Ca să vadă liga. V-am lăsat cu drag. Chiar cu drag.